Bună ziua! Astăzi vom face o prăjitură fără coacere, fără făină, fără zahăr, fără gluten. O rețetă foarte simplă care se face din doar 3 ingrediente de bază. Nu este atât de dietetică deoarece conține mai multă ciocolată, dar ciocolata este vegană și fără zahăr. Ingredientele pentru această rețetă le veți găsi ca de obicei jos în descriere și le voi aminti și pe parcursul acestui video. Într-un bol vom pune 250 de grame de fulgi de ovăz din aceia mai fini, integrali. Dacă nu aveți un cântar, puteți măsura cu o cană. Vom pune 2 căni de fulgi de ovăz, 400 de grame de cremă de cocos. Vom ține crema la temperatura camerei ca să fie lichidă, deci nu o vom pune la frigider pentru că se va întări. Vom topi 200 de grame de ciocolată vegană fără zahăr. O vom topi pe baie de abur. Această ciocolată, dacă doriți, puteți să o faceți în casă. O să vă las sus în dreapta și jos în descriere o rețetă de ciocolată făcută în casă, fără zahăr. Rețeta se numește bomboane pentru că din ciocolata aceea făcută în casă am făcut bomboane, dar nu trebuie să vă lăsați induși în eroare de titlu. Uitați-vă la acea rețetă. Vom topi, așa cum am spus, pe baie de abur, lăsăm să se topească câteva minute ciocolata, iar apoi amestecăm foarte bine ca să nu aibă bucăți întregi și o turnăm peste celelalte ingrediente din bol. Amestecăm foarte bine aceste ingrediente ca totul să fie foarte bine omogenizat și vom pregăti o tavă din aceasta cu inel detașabil, dacă avem o tavă din aceasta, cu dimensiunea de 18 cm în diametru. O vom pregăti cu hârtie de copt. Dacă nu avem hârtie de copt, putem folosi puțin ulei, să o ungem cu puțin ulei vegetal și vom turna compoziția în tavă. Apoi vom aplatiza prăjitura ca să fie uniformă, să fie egală. Așa arată prăjitura. Vom pune o folie alimentară de plastic și vom da la frigider pentru minim 2 ore, pentru ca prăjitura să se întărească. Și apoi la fel vom topi 80 de grame de ciocolată vegană fără zahăr. O vom topi la fel pe baie de abur. Eu am pus în această ciocolată o lingură cu vârf de cremă de cocos. Dacă nu aveți cremă de cocos, puteți la fel să puneți o lingură de ulei vegetal. Ce am uitat să amintesc, în compoziția prăjiturii puteți adăuga o aromă, vanilie, coajă de portocală, coajă de lămâie. Important este ca aroma să fie naturală, nu de arome din acelea artificiale, pentru că nu sunt sănătoase. Vom scoate prăjitura din tavă, îi vom îndepărta hârtia de copt, iar apoi o vom glazura cu ciocolată topită. Aveți grijă, ciocolata trebuie să ajungă la temperatura camerei, să nu fie foarte lichidă, pentru că apoi se va scurge toată de pe prăjitură. O lăsăm puțin să se îngroașe și o turnăm exact în centrul prăjiturii, iar apoi cu mișcări circulare o întindem cu lingura spre marginile prăjiturii, iar apoi vom înclina ușor platoul ca ciocolata să se ducă și pe marginile prăjiturii. Apoi putem să o decorăm după preferință. Cu nuci tocate putem să punem acum, cât ciocolata este moale, să punem nuci tocate grosier, fulgi de migdale, fulgi de fistic sau orice altceva ne place. Dar eu am pus-o la frigider, la fel o lăsăm pentru minim 2 ore ca să se întărească ciocolata
Și am ornat-o cu jumătăți de cireșe din acestea confiate. Acum vom tăia prăjitura să vedem cum arată și în interior. Așa arată în interior. Ce pot să vă spun este că nu este o prăjitură foarte dulce. Chiar dacă are o cantitate destul de mare de ciocolată, să știți că nu este foarte dulce. Și cu toate acestea, nu vă îndemn să faceți abuz, deci o feliuță din aceasta este suficientă. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!